Am pregătit pentru dumneavoastră astăzi 3 terenuri exclusive în Poiana Domnească, în liniștea naturii, alături de pădure cu aer curat. Avem 6 întreg și 5 ari, ideal pentru căsuțe și cu un bazin, ca o căsuță de vis sau o căsuță de vacanță. Deci avem 6 întreg și 5 ari la un preț de 170.000 de euro, deschiderea la drum 19 metri și adâncimea este 32 de metri în adâncime. Terenul are toate comunicațiile, nu este în pantă, la câțiva pași de pădure. Și mai avem 12 ari chiar la prima linie de pădure, la preț de 370.000 de euro, cu toate comunicațiile, și avem deja un teren mai mare, de la strada Tricolorului până în pădure, toată această porțiune de 31 de ari, cu 14 ari în folosință în pădure. Dacă te interesează un teren bun, să te trezești cu păsărele și aer curat,